Salutări băbiții, eu sunt Antidot, iar în acest videoclip voi face un scurt tutorial cum să dai backbling-ul jos. Din cauza unui update făcut recent, se pare că nu poți da backbling-ul jos sau pur și simplu nu te poți juca cu skin-urile default. Dar am găsit o metodă prin care poți da skin-urile jos sau backbling-urile de pe tine și poți juca cu skin-urile default. Din păcate, această metodă funcționează doar pe PC, pe PS4 sau pe Xbox, habar nu am cum va funcționa acest lucru, deoarece nu dețin unul. Deci dacă vreți să dați backbling-ul jos sau dacă vreți să jucați cu skinurile default, intrați pur și simplu aici la Locker, iar aici puteți alege un backbling, de exemplu l-avem pe acesta, iar acum intervine problema că nu îl poți da jos. Ei bine, ca să dai acest backbling jos, de exemplu eu l-am pe acesta, dăm click stânga pe X-ul acesta, iar după aia dați dublu click pe chestia asta care îți va da un backbling aleatoriu, dar de fapt o să te scape de backbling-ul tău. Deci dăm un click aici, iar aici dăm dublu click dreapta. Iar acum am scăpat de acest backbling. Putem face același lucru încă o dată. Deci dăm aici click stânga, iar aici de două ori click dreapta. Pam! Și am scăpat de backbling. Putem face același lucru cu skinurile. Intrăm aici, apăsăm click stânga, iar aici click dreapta de două ori, dar foarte rapid. Iar acum am scăpat de skinuri și ne jucăm ca și default. Da, bă, băieți, deci hai să vă arăt încă o dată. Intrăm aici, luăm un backbling, luăm un skin. Iar acum intrăm aici la backbling, dăm click stânga, și aici de două ori click dreapta. Și am rămas fără backbling. Deci acest lucru funcționează doar pe PC, pe PS4 sau Xbox, habar nu am cum funcționează deoarece nu am unul. Dar dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să spargi butonul de like pentru mai mult conținut cu Fortnite, nu uita să te abonezi și să activezi notificările de pe clopoțel. Iar dacă vrei, poți da acest videoclip mai departe ca să-ți ajuți prietenii sau pe ceilalți care încă nu știu cum poți da backbling-ul jos. Și până data viitoare, eu am fost Antidot. Baftă!